Salut! Ai ajuns la Săptămâna pe scurt, podcastul în care nu gonim după știrea zilei, ci după sensul ei. Eu sunt Pericle, ghidul tău printre lucrurile mici care, culmea, țin la oaltă o viață întreagă. A fost o săptămână obișnuită, din acelea care nu fac audiență, dar îți fac ordine în cap dacă te uiți cu grijă. Sunt săptămâni cu artificii și sirene și sunt săptămâni cu șuruburi strânse. Rampă la colț de stradă, telefon dat înapoi, 10 minute de liniște la școală și mai e ceva. În săptămânile liniștite se vede cine ești. Când nu te împinge nimic, ce alegi? Când nu te alergă nimeni, la ce te oprești? Azi vorbim despre un oraș care repară trotuarele cu rampă, nu doar bordura, un medic de familie care a sunat înapoi, nu la ghișeu, vă rog, un liceu care a introdus ora de liniște și de ce liniștea este valoroasă, limbajul care dezamorsează și munca invizibilă a recunoștinței, o reflexie despre răbdare, energia care nu face poze, dar face relații. Cum reparăm conflictele zilnice cu metoda AIR? De ce obiceiurile sculte construiesc comunități? Ia-ți cafeaua sau apa sau aerul acela de hai că pot. Inspiră, ține 2 secunde, apoi expiră. Săptămâna asta, într-un cartier la care nu s-a uitat camera, s-au refăcut câteva trotuare cu rampe line la colțuri, nu cu trepte pentru tineret. Pare banal. La noi, nu. E diferența dintre poți și vezi tu cum te descurci. Pentru cine? Pentru mamele cu cărucioare, pentru bunici cu cadru, pentru cine a pus gipsul la gleznă fix când avea cea mai multă treabă. Psihologic, infrastructura accesibilă transmite un mesaj invizibil. Existi și când te miști mai încet. Iar când orașul îți spune asta, scade tensiunea socială. Nu te mai simți în plus. Noi am trăit mult cu dacă ești rapid, meriți. Dar rampele acelea mici zic altceva. Merită toți, indiferent de ritmul lor. Și ritmul lent de multe ori salvează nervii tuturor. Nu mai blochezi intersecția, nu mai împingi, nu mai treci pe roșu că n-ai loc. Mâine, când ieși din casă, numără câte rampe vezi. Dacă vezi 0, pune pe listă o sesizare civilizată. Dacă vezi măcar una, fă o poză în capul tău și spuneți: asta e o decizie pentru oameni, nu doar pentru asfalt. Un medic de familie a văzut apelul pierdut al unei paciente și a sunat el înapoi. Fără programări pe site, fără doar între 9 și 9 și 10. Bună ziua! Am văzut că m-ați căutat. Este totul în regulă? Atât. În psihologie se numește reparație relațională anticipată. Creezi puntea înainte să apară prăpastia. Când un om în poziție de autoritate te caută el, scade anxietatea. Crește încrederea și ți se reglează respirația. Așa că data viitoare poate nu mai amâni vizita la medic. Nu toți medicii pot, nu toți au timp, dar când pacientul se simte văzut, scade căutarea pe Google de panică, scade automedicația. Practic crește cooperarea. Un minut la telefon este cel puțin o oră economisită de căutat pe Google simptomele. Iar dacă ai un profesionist, fie el medic, profesor sau funcționar, care ți-a răspuns frumos, scrie un mesaj scurt. Mulțumesc. Tonul dumneavoastră m-a liniștit. E combustibil pentru sistemul nervos al celor care țin sistemul în picioare.
Un liceu a introdus o ora de liniște ghidată pe săptămână, fără telefoane, fără teme, cu exerciții scurte de respirație și un jurnal de 10 minute. Nu e misticism, este igienă mentală. Creierul nostru nu e făcut pentru avalanșa de notificări pe care o primim zilnic, nici chiar al adolescenților. Iar dacă nu exersezi pauza, ea nu vine natural. Când înveți să stai, nu devii leneș, devii disponibil. Disponibil să asculți, să întrebi, să nu reacționezi din impuls. Generațiile noastre au învățat să taci, nu să te liniștești. Care este diferența? Tăcerea e presiune în interior. Liniștea este libertate în interior. Școala care predă liniștea nu produce copii docili, produce adulți puternici. În jurnal, elevii au fost sfătuiți să scrie următoarele: ce mi-a luat energia azi și ce mi-a dat energia azi. Un lucru mic pe care îl poți face mâine ca să nu rămâi pe roșu. Sunt în întârziere a devenit un salut național. Dar întârziem nu doar la întâlniri, întârziem la noi. Trăim cu impresia că viteza egalează valoarea. Problema? Viteza fără direcție e zgomot. În terapie, un exercițiu simplu. Notează 3 lucruri pe care le faci mai repede decât trebuie. Alege unul și încetinește-l voit. Mănâncă fără ecran, mergi 10 minute fără căști, răspunde la un mesaj după 30 de minute, nu după 3 secunde. Ce se întâmplă? Îți revine alegerea. Când alegi, nu mai ești târât. Și când nu ești târât, nu-ți mai arzi viața cu frâna de mână trasă. Dacă tot alergi, asigură-te că nu bați pasul pe loc. Timpul lent, ales cu grijă, nu înseamnă lene. Înseamnă calibrare. Haideți să discutăm despre acea metodă pe care am precizat-o la început. Metoda AIR. Admit, Inquire și Repair. Admit sau recunosc. Ca exemplu, am ridicat tonul. Este de la mine. Inquire. Tu cum ai trăit momentul acesta? Sub formă de întrebare, nu pledoarie. Iar Repair, data viitoare propun să fac așa. Ești ok cu asta? Ajută? Durează 2 minute, dar salvează mult. Reparațiile mici sunt ca uleiul la lanțul de bicicletă. Nu se văd, dar scapă de scârțit. Astăzi în ședință v-am întrerupt. Îmi pare rău. Cum a fost pentru tine? Data viitoare o să ridic mâna în ședință. E bine așa? Pare manual? Da. Dar până învățăm reflexul, manualul ne este prieten. Uite 3 propoziții care scad tensiunea instant. Ai dreptate pe partea asta. Practic validezi o piesă, nu neapărat tot puzzle-ul. Ajută-mă să înțeleg de ce este important pentru tine lucrul acesta. Pui lupa pe motiv, nu pe vină. Propun 2 opțiuni. Ce preferi? Practic aici oferi control limitat. Creierul iubește asta. Uite o exersare de 30 de secunde. Alege o conversație grea din săptămâna trecută. Rescrie ultimul tău mesaj, înlocuind acuzația cu curiozitatea. Nu te schimbi peste noapte, dar îți antrenezi tonul. Într-un bloc obișnuit cu pereți scorujiți și cutii poștale care scârție, vreo 6 vecini au făcut un grup mic de WhatsApp. Titlul, scris greșit, dar simpatic. Scara C, ajutor rapid. Primul mesaj a fost timid. Cine merge la magazin poate să-mi ia și mi-au pâine? Unul a zis da, altul a adăugat și eu am nevoie de lapte. Și fără să-și dea seama, blocul acela s-a schimbat puțin.
În România, prietenia de bloc e o specie pe cale de dispariție. Ne salutăm în lift, dar fără să ne privim în ochi unul pe altul. Ne ascundem în spatele ușii când auzim pași pe scară, ca să nu trebuiască să spunem bună ziua. Ne-am obișnuit să trăim unii lângă alții, nu unii cu alții. De aceea, când apare o inițiativă mică, un grup, o cutie, un salut, este o știre bună. E semn că ne întoarcem la umanul de bază, coexistența. Grupul acela de vecini a început simplu, dar a crescut frumos. După o lună, cineva a scris: am lăsat pe hol o cutie cu becuri, bandă adezivă și 2 baterii. Folosiți, dar puneți la loc când aveți. A fost botezată în glumă cutia de împrumuturi emoționale. Pentru că, odată cu obiectele, s-a împrumutat și încrederea. Când ai o comunitate oricât de mică, începi să respiri altfel. Nu te mai simți singur în bloc. Dacă se oprește curentul, știi că cineva o să anunțe. Dacă este un colet rătăcit, nu-ți mai bate inima că s-a pierdut. Dacă ți este rău, știi că există măcar un număr de telefon la care poți scrie ajutor. E fascinant cum lucrurile mici reduc anxietatea. Un sunt acasă dacă ai nevoie valorează mai mult decât o aplicație cu 100 de funcții. Comunitățile nu se construiesc cu festivaluri, bannere, strategii de imagine. Se construiesc cu obiceiuri scurte și constante. Cu 5 minute în care duci gunoiul vecinei care abia merge. Cu un ai o lingură de zahăr spus fără jenă. Cu un hai să dăm cu mopul împreună pe palier. E atât de simplu, dar ne e rușine. Rușine de bun simț, rușine de apropiere, rușine de a părea prea drăguț. Dar poate că exact ăsta este pasul următor pentru țara asta. Să nu ne mai fie rușine să fim oameni normali. Și dacă e ușor să spui, las, nu merge la noi, românii nu se implică. Dar să știți că românii se implică când li se dă ocazia să o facă fără hârtii și fără aplauze. Când simt că pot ajuta fără să se simtă folosiți. Când primesc mai mult sens decât like-uri. Uite câteva idei rapide de scară. Cutie de împrumuturi. Becuri, bandă adezivă, baterii, o șurubelniță funcționează mai bine decât orice ședință de asociație. Biblioteca la cutie. 3 cărți circulante, fără reguli, fără proces verbal, doar ia, citește și lasă alta. Sâmbătă cu scara. 30 de minute de curățenie comună. Un ceai sau o bere pe palier. Ziua de mulțumesc. O dată pe lună, fiecare scrie o hârtie mică. Mulțumesc pentru... și aici continui. Și o pune în cutia poștală a altui vecin. Pare mărunt, dar toate astea schimbă aerul. Și uneori când aerul se schimbă, viața se schimbă. În psihologie există conceptul de siguranță de bază, sentimentul că ești înconjurat de oameni care, dacă nu te iubesc, măcar nu te rănesc. Asta face o comunitate mică. Nu te salvează, dar te ține pe linia de plutire. Și sincer, în vremurile astea este suficient. Într-o zi cineva din grupul de bloc a scris: azi nu cobor la magazin, dar cobor la oameni. Vă salut. Și toată lumea a răspuns cu emoji-uri. Nu s-a schimbat țara, dar s-a schimbat scara. Și uneori este destul. Recunoștința pare sirop. De fapt e muncă invizibilă. Observi, formulezi, exprimi. Când mulțumești concret, mi-a prins bine când ai șters blatul fără să-ți spun. Celălalt primește harta a ceea ce a făcut bine și creierul să știți că repetă pentru ce a primit harta. Odată pe zi spune cuiva mulțumesc specific, nu doar ești tare, ci concret. M-a ajutat când ai făcut asta. După o săptămână, vezi cum s-au schimbat interacțiunile. Nu devii siropos, devii
clar. Haideți să facem o recapitulare simplă. Azi am discutat despre rampa la colț de stradă, despre medicul care sună înapoi, despre ora de liniște, despre timpul lent, reparații cu metoda AIR, obiceiuri de scară, limbaj dezamorsant, recunoștință aplicată. Ce au toate astea în comun? Răbdarea. Răbdarea nu e slăbiciune. E forța care nu are nevoie să fie dezamorsată. Trăim într-o țară în care nervii sunt la suprafață. Răbdarea nu-ți rezolvă dosarul mai repede, dar îți menține respectul pentru tine până ți-l rezolvi. Răbdarea nu face titluri, dar face triburi. Odată pe zi, când ai impulsul să apeși butonul, să replici, să claxonezi, să trântești, numără până la 5. Dacă după 5 mai vrei, fă-o. Statistic vorbind, în 8 din 10 cazuri nu o să mai vrei. Ce câștigi? O mică victorie invizibilă. Încă una pentru tine. Înainte de culcare scrie un rând. Azi am fost răbdător când și aici continui cu o situație din ziua respectivă. Dacă nu găsești, scrie mâine încerc să fac X. Răbdarea crește unde e observată. Asta a fost săptămâna pe scurt, episodul 4. Dacă ai ajuns până aici, îți mulțumesc. Înseamnă că mai pui calm la locul lui. Ține minte, nu trebuie să fii rapid ca să fii relevant, trebuie să fii prezent ca să fii om. Eu sunt Pericle și îți reamintesc o dată pe săptămână că normalitatea nu face breaking news, dar face viața. Până data viitoare, ai grijă de timpul tău, de tonul tău și de oamenii tăi. Și dacă ți-a ieșit o singură reparație mică azi, este destul. Săptămâna pe scurt, un podcast audio cu Pericle. Povești adevărate, teme psihologice și glume cu sens. Pentru că uneori, cel mai curajos lucru e să nu te grăbești,